ați venit, bine v-am găsit la această zi minunată și așa cum v-am obișnuit ca de fiecare dată când este sărbătoare în comuna noastră, ca și astăzi, copiii pregătiți de doamna Creten Veronica să vă prezinte un dans specific zilei minunate de astăzi. A sosit ziua dreptății, ziua sfântă a libertății, tot românul înveselește, România întinerește. Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem aici în veci stăpâni. Copil de munte, iar ridică-ți-a ta frunte și te însuflă de mândrie că ești fiu de Românie. Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem aici în veci stăpâni. Doamne, nu uita de noi, suntem sărași plini de nevoi. Doamne, ocrotește-i pe români. Suntem sărași plini de amar, plânsul nostru-i în zadar. Doamne, ocrotește-i pe români. Țară bogată, mult ai trăit supărată, Doamne, ocrotește-i pe români. Ne-o umplut amarul crud, plânsul nostru-i tot mai surd, Doamne, ocrotește-i pe români. Și
stăpân, nici de astăzi înainte n-o să uite pe român, nici de astăzi înainte n-o să uite pe român. Când purtam în grea robie lanțul greu, noi credeam în bărbăție și într-al nostru Dumnezeu. Noi credeam în bărbăție și într-al nostru Dumnezeu. Dragi consăteni, așa cum se cade bine în zi de sărbătoare, trebuie să și premiem oamenii odată cu sărbătoarea. Consiliul Județean Timiș a organizat în cursul acestui an a 6-a ediție a festivalului concurs Lada cu Zestre. Această manifestare de mare amploare ne-a demonstrat că artele tradiționale ale neamului nostru mai sunt încă vii în sufletul românilor și tuturor minorităților ce locuiesc pe aceste plaiuri, constituind patrimoniul lor cel mai de preț. Comuna Gearmat a participat și în acest an la această provocare lansată de Consiliul Județean Timiș, obținând lunguri fruntașe la mai multe secțiuni în cadrul acestui festival. Clasamentul final pe comune, în clasamentul final, Gearmata a ocupat locul 2 pe județul Timiș. Să-i felicităm! Domnul Linu, dumneavoastră, în calitate de suflet al activității artistice, îl vedeți, deși la o vârstă mai, să zicem, mai aproape de mine, să știți că a fost un mare dansator și chiar dansator profesionist. Este un cărășean care vine din zona de Banat de Munte și care, prin energia, prin talentul lui, ne ajută sau ne ajută pe toți să promovăm încă folclorul românesc. Dânsul este premiat în numele Comunei Gearmata pentru locul 2, obținut în acest an la trofeul Lada cu Zestre. Să-l aplaudăm! La secțiune muzică religioasă, la festivalul Lada cu Zestre, locul 1, doamna Maria Petchescu. Secțiunea folclor, coregrafic, dans german, doamna Veronica Creten. Locul 1 la secțiunea recitator în grai bănățean, Spoială Cristian. Sigur, nu ea e Cristian, e mama. Locul 1 la secțiunea gastronomie tradițională, Camelia Păian. La secțiunea gastronomie tradițională, de asemenea, Ecaterina Olariu. Ia uitați la ce frumoasă e. Și talentată, văd că în gastronomie. Tot locul 1, tot la secțiunea gastronomie tradițională, Marcel Drăgoi. Nimic. Zice că la servici, astăzi, nu știu cum e la servici, că astăzi de zi nelucrătoare. Tot locul 1 la aceeași categorie gastronomie tradițională, Doina Lazu.
Tot la serviciu. Da. Urmează locul 2 la secțiunea recitator în grai bănățean, Polar Andrada. Locul 2 la secțiunea gastronomie, Elena Spoială. Doamna Elena, de data asta nu mai sunteți greșit. Locul 3 la secțiunea folclor, obiceiuri folclorice, Veronica Cretan. Locul 3 la secțiunea recitator în grai bănățean, Camelia Păian. Poate o și auzim astă seară. Mențiune la solist instrumentist la nai, Nicolae Griu. Nu este Nico. Mențiune la secțiunea creator în versuri în grai bănățean, tot Camelia Păian. Se vede că e talentată Camelia. Mențiune la secțiunea artă plastic, cer de pictură, Mariana Benda, o fată extraordinară. O mențiune nume colectiv la secțiunea folclor coregrafic, formația de dansuri din Jarmata. Și o mențiune la soliști vocal la festivalul concurs internațional Grai și Cântec din Străbuni, Domnica Titieni. Cam astea sunt premiile noastre. Să știți că, în general, în momente de sărbătoare se dau diplome, se dau metale, dar mai se dau și alte lucruri care ajută în viața de zi cu zi. Vor fi premiați cu niște sume adevărat mai mici, dar gestul contează. Să-i felicităm, să felicităm pe cei care s-au ocupat, să nu uităm pe cei care au fost înaintea noastră și s-au ocupat ca acest minunat ansamblu al Comunei Jarmata Sfânziene Bănățene, instructoarele, instructorul Linu și toți cei care au contribuit prin bunăvoință, se vede că Jarmata renaște. Și prin această activitate se denotă că Jarmata este pe calea cea bună. Să-i felicităm și probabil o să-i și ascultăm, să-i vizionăm. Numai bine și la anul să fiți pe locul întâi. Doamne ajută! Și dumneavoastră vă este frig, așa este în luna decembrie și nouă, dar încercăm să ne derulăm programul așa cum l-am pregătit pentru dumneavoastră. Același grup de fete condus de Maria Petchescu vă vor colinda câteva colinde. Să fie un
români și știm că sărbătoarea sfântă pe care o așteptăm cu mult drag și cu inima deschisă trebuie întâmpinată cu aceste colinde minunate. Fecioară viețuia ce Maria se
Nu te înspăimânta, Maria, căci vei naște pe Mesia. Bună seara lui Crăciun, Fiul al Domnului va fi și Iisuse va numi. Bună seara lui Crăciun, bună seara lui Crăciun, bună seara lui Crăciun, bună seara lui Crăciun. Vă mulțumim pentru răbdare și acum am să invit lângă mine o fată pe care o să o aplaudați de cum o vedeți și vă îndrăgostiți de ea, așa cum eu am făcut când am văzut-o cântând pe o scenă la un concurs. Este vorba despre domnișoara noastră, hai lângă mine, și aș vrea din suflet să te prezinți singură. Mă numesc Ancuța Kosovană. Ancuța Kosovan vă va cânta 2 piese de folclor, da? Succes, scumpa mea! Și frunza aici mă știe, banatul meu, încă din copilărie, lai, lai, la, la, la. Că și frunza aici mă știe, banatul meu, încă din copilărie, lai, lai, la, la, la. Și piatrii mă cunosc, banatul meu, de când mai mică am fost, lai, lai, la, la, la. Și fracii meu au banatul meu, mai mult ce mai pot să vrei, lai, la, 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 la. Adișuri ce mai bine au banatul meu, că banata că s-a mine, lai, lai, la, la, la. Mulțumesc! Și
Vecini prea mai mult, la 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 la, că la lumea să plâng, la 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 la. Și de mă auge cântând, la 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 la, să uită nici când, la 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 la. Și de mă auge cântând, la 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 la, să uită nici când, la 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 la. Asta-i toată vrea mea, la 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 la, sună și bădița, la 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 la. Asta-i toată vrea mea, la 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 la, sună și bădița, la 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 la. Lasă pe lume mă poată, la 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 la, și cânta la lumea toată, la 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 la. Lasă pe lume mă poată, la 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 la, și cânta la lumea toată, la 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 la. Și de tot și de durere, la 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 la, și de dreapta și greșelie, la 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 la. Să te lasă marține, la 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 la, să te-mi spune de lume, la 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 la. Mulțumesc! Acest îngeraș minunat este cel mai tânăr component a ansamblului Sânziene Bănățene. Ancuța, să-ți dea Dumnezeu sănătate multă, fericire și multă sănătate domnului primar și Consiliului Local din Gearmata să ne sprijine să onorăm așa cum se cuvine și să facem fală așa cum sunt bănățenii Gearmatei. Să-ți dea Dumnezeu sănătate ție și la părinții tăi. Doamne ajută! Bravo! Bravo, Ancuța! Vă recit o poezie în rai popular, scrisă de doamna Livia Ricău. Este artist popular contemporan. Se numește Unge-i maica mea bătrână. Unge-i maica mea bătrână, și torșea caier de lână, și punea fuiorul în spată, și țăsa ponea valată. Ungi conșul înflorat, țăsut în război lăsat, plin de pup de trandafir și bănuți cosuți cu fir. Unge-i brâu și cojocul, o pinca și știa jocul, nici iarba n-o clăcinat când sorocul o jucat. Unge-ți viorelili, bujorii, zorelili, busuiocul din grăgină și măicuța mea bătrână. Aștia toace-ți la șer, că nici când ele nu pierd, numai mâna și-o cosut, s-a făcut pământ de mult. Eu nu pot să uita nici când, lacrimi prin iarbă picând. Și mai știu că mama bună toarce din rază de lună, fir de boragic în zori, peste lacrimi, peste flori. Vă mulțumesc, mulțumesc primăriei și Consiliului Local pentru premiile primite. Floare gemușcată, roșie chitată, floare gemușcată, roșie chitată, ce port la inimă, la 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 la, floare din grăgină, la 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 la. Ca o mândră floare, mama fată are, ca o mândră floare, mama fată are, floare gemușcată, la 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 la, și tati-i stragă, la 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 la. Ce-că-mi-s pe lume, am doar zile bune, ce-că-mi-s pe lume, am doar zile bune, și-mi-s fericită, la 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 la, ce părinți iubită, la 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 la. Doamne, ce rog mult să-mi dai glas să cânt, Doamne, ce rog mult să-mi dai glas să cânt, prin cântec mereu, la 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 la, să răspund și eu, la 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 la, că îi prețuiesc
ei îmi povestești, lai la lai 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 la, tot cu ești și să iubești, lai la lai lai la. Ai ochii bage frumușăi, lai la lai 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 la, mă uit ca în oglindă-n ei, lai la lai lai la. Ai ochii bage frumușăi, lai la lai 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 la, mă uit ca în oglindă-n ei, lai la lai lai la. Și când ce s-or mai uitat, lai la lai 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 la, și la cât ce mince luat, lai la lai lai la. Dacă îți pe lume rele, lai la lai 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 la, ochii-ți vinovați de ele, lai la lai lai la. Oricare-i culoarea lor, lai la lai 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 la, ce fac să trăiești cu dor, lai la lai lai la. Nu-ți găsești în lume locul, lai la lai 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 la, ce lupți ca visul cu somnul, lai la lai lai la. Nu-ți găsești în lume locul, lai la lai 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 la, ce lupți ca visul cu somnul, lai la lai lai la. Nu-ți ascunde luna în nori, la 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 la, vreau să văd doi ochișori, la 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 la. Nu-ți ascunde luna în nori, la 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 la, vreau să văd doi ochișori, la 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 la. Să-i mai văd cum îi mergeam, seara când ne întâlneam, seara când ne întâlneam, la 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 la. Luna luminează tare, la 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 la, să vină bața în cărare, la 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 la. Luna luminează tare, la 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 la, să vină bața în cărare, la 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 la. Să nu poată opri nimeni, să vină iară la mine, să vină iară la mine, la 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 la. Ni dușmanii de vor fi, la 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 la, să nu ne poată opri, la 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 la. Ni dușmanii de vor fi, la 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 la, să nu ne poată opri, la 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 la. Să aibă drumul curat, așa cum e mie drag, așa cum e mie drag, la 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 la. Luna, numai tu ai știut, la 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 la, de ce ori ne-am văzut, la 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 la. Luna, numai tu ai știut, la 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 la, de ce ori ne-am văzut, la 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 la. Tu ai știut că ne-am iubit, la nimeni n-ai povestit, la nimeni n-ai povestit, la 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 la. De burile neferit, lună cu noi ai ținut, lună cu noi ai ținut, la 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 la.